Hai, ne mai dăm niște vasă mare, ne batem. Dacă am venit până aici măcar. Vă pomoși mei și bine găsit la un episod din Sons of the Forest, suntem aici cu Paul, Bună ziua, prieteni! cum v-am obișnuit. Episodul ăsta vreau să facem mai multe chestii, aici avem de făcut casa, să mai ridicăm la un nivel, că jos e foarte mică, uitați. Stai că nu pot să... e închisă ușa, în fine. Da, e închisă. În fine. Am făcut aici un pat, e foarte înghesuit jos, am scăpat ceva mai bine sus, încă un nivel. Ca să mai avem și un spațiu de construit. Acum vrem să mergem la explorat. Hai în cart. În episodul trecut am făcut gardul ăsta, aici, am făcut ăsta, am făcut niște torțe, am găsit un buggy și am făcut porți, am explorat niște cave-uri, am găsit mai multe iteme, exosta, baterii, tot felul de chestii. Acum vrem să mergem din nou la explorat, să găsim mai mult loot, niște mâncare, niște astea că nu prea avem și deja mâncăm de vreo câteva zile numai picioare și mâini de canibal și nu-i bine. Hai să închis poarta. Hai că închid acum porta. Așa că acum Oh, îți pornesc muzică, avem muzică în cart. acum vrem să mergem Hai sus. să găsim alt cave. Revenim când găsim un cave și ne vedem acolo. Bun băieți, am revenit, Bun. am găsit aici cave-ul. Oare să pun torța? Bagă mâna. Ha? Da, Hai că iau încet torța. Bun. hai, Face frică, mi băgam mea și picioarele să-mi bagă. hai mă treabă, ascultă-mă. Hai să-mi dau cască, nu se pare că în cazul ăsta, cred că urlu cam tare. Hai goci! Ioi, pulă! Hai. Tu primă, că tu ai torța, îmi Bine. pare rău. Ioi! Ce m-a speriat Nu, și nu era nimica. Doamne, ce m-a speriat. Unde ești? în apă. Am găsit air tank. Unde? Nu știu, aici, pe ruseră. Ah, uite, am găsit și eu. Hai sparge, că mai este ăsta aici. Un cufăr de ăsta micuț. Chiar need food Bun, și... hai pe aici, hai pe aici. Să mai sub apă, mă? Nu știu, dar hai, pune torța să vedem ceva. Șonce. Bun, stai să fac și eu, de-aia, cum zice. Ha. Pe mână. Bă. Capacitatea să mai rămână apă, bă. Ia și de-asta, să-mi pun pe mână. Da. Pe mână Da. ți le pun. Eu le mai am? Nu cred că le mai am. Că ne-am bătut data trecută cu canibalii. Dar rezistă puțin asta, dar pe n-avem ceva, ce asta e. Bun. Dă să văd, mai pe mână. Uite, nu mai am. Nu. Dai că mai fac. Cum ai făcut torță de aia? Să-mi fac și eu, să vedem. Bă, un stick și Sau să stea cloth. unul, sau să stea unul cu toporul, unul cu torța. Păi mai bine așa. Bun armor, îmi trebuie Da. un rope și un duct tape. Să-mi pun și armura pe mână. Am dat remove. În fine. Ba nu, că am pus-o. Ia să pun torța. Păi bă, dacă te intrăm în apă, eu nu mă duc. Găsăm altul. Hai. Hai că am găsit aici. Bun. Deci n-am găsit nimic în cave-ul ăsta. Bă! Ce Dumnezeu? Cu ăștia Nu știu, aici. cred că a murit. Băi, și eu cred. A, bă, omule, pe aici am intrat. Da, știu. Am nici. Mai intrăm o dată? Pentru? Păi nu știu, n-am luat un drum gen care nu scos afară. Nu. Hai, alt Trebuie cave. să intrăm în apă. Găsim alt cave. Da, hai. Bun, băieți, atunci revenim la următorul cave. Meanwhile,
Bun, fraților, și am găsit acum un cave după o aventură pe cinste, pe munte. Am găsit un can opener. Hai să salvăm. Da! Hai să Știi salvăm. că avem gen canuri de mâncare. Da. Nu le putem găsi, e când avem can opener. Acum pot aia. Nu, tot nu pot. Unde e can opener-ul? Asta e canid food, ăsta pot să fac carne de pisici cu el, viața și frate. Ce să faci? Carne de pisici. Da, mâncare de pisici, nu știu. Am mai găsit două vodka bottle. Ia, și pe gheață e ceva. Un rope. Cloth. Putem să spargem gheața. Bani. Canid food collected. Nu, cred că poți. Nu poți. Nu mai merg în cave aici. M-am dat sangre și thirsty bețaș. N-am nimic azi. Asta e de la de el pe gheață. Ce tare era dacă mergea. Da, hai, intrăm în cave. Hai, intrăm. Aha. Fană întâmpinare. Hai să-i dau una. Atâta? Nu, mă. Auzi că mai rămân tătie. Ia, ba, nu. Mai coboră. Coborăm? Ei, de ce facem? În fine. Ioi! Ai auzit? Mhm. Du-te primul. Nu-mi place, ba, hai înapoi Du-te, acasă. amu. Ia, scrisoare. Site asta. B. Inversion. E nu știu ce. Bine. Inversion, Hai să- inversion. Site A, site B. Ok. Stai un pic. Cred că știu cum să mâncăm. Strec carne cu aia. Da, mă. Uite, intră în inventar. Așa? Ai canned food Așa? și îi dai combine cu can opener. Da, cu aia. Am văzut. Vezi, mă, ce știi șteptus, omule. Bă, da. Da, fain. Ai auzit? Da. Raw cat food, mâncă carne de pisică, las că e bun și asta. Da, liniștit. Eu, ce frică mi. No, bun, merem. Dar unde să putem să mai merem, că nu știu. Bețaș! Acasă putem să mergem, ce zici? Pe unde merem cu aia, pe unde? Trebuie Bă, hai încă un pic. să sparge pe undeva sau ce? Așa mă gândesc, uite. Pun o dinamită să vedem. Stai că țepi o granadă. Nu grenadă, dinamită, omule. Păi cu ce îi dai combine bețaș, că n-avem ni. Sticky bombe, n-avem așa ceva, ne trebuie electronice. Dă-te Dă o că, grenadă. dă-te că, dă-te. Dă-te acolo. Ți-aș paleta. Mhm, țapă. Bine. Și gherlă băgam ea-și. Sau oare, bă, să ne facem torță și topim? Dar nu Oare cred, putem topi? nu cred că, nu știu dacă are. Dă să scot torța să vedem. Dar aici nu-i nimic, mă. Mai are la următorul? Stai, mă. Bă, dar ceva sună. Aud. Dar unde sună? Gen. Nu Pe știu. aici? Pe aici ieșim. Pe aici nu. Hai la următorul. Hai, la următorul. Da, ăsta e fail, băieți. Ei urlau. Ce gimnastă face? Uite Doamne, ce m-am aia. speriat! Uite. Hu. Stai. Mai omorât. Dai că și-o pe aia, mă. Bă, Stai că-ți dau ritmul, stai. trebuie. Îți dau. Doamne, ce m-am speriat. Haide, pula mea.
Scuze. No, și Kevin, uite ce frumos stă. Ai meduri dacă nu-ți dau. Da, mă. Ioi. Bă, ce mă spre, doamne. Ei urlau aparent. Da. Hai la cart. Nu de asta un schimb, pauciu, nimica. Dă să iau Uite că piciorul. ni s-a încărcat bateria. Da? Las că e bine Avem, aici. da, avem panou solar deasupra. Nu, las că e bine aici. Hai că am revenit la următorul. Bun băieți, am ajuns la cave. Lasă acolo mașina că e bine. Aha, niște de ăștia spânzurați noștri. O arbaletă am aveați așa. Da, mă? Da, arbaletă. Arbaletă de asta, praștie. Slingshot, da, praște. Nu poți să tragi cu pietre. Băi, da. Ai luat cască? Ce ai făcut? A, nu, era ăsta. Cum zice? Să luat cască. Da, oamenii Oh, noștri... Da. Hai să... Ioi! Ce mă spre domnie, feri. Noi dăm? Tu, cum vrei. Hai. Da. Bun, hai. Ma. No, aici cred că e bai, tată. Ia, Hai pe asta. e un bec. Nu avem gesta. Și cum trecem? Mâncați așa. Nu știu. Am luat un air tank. Poți să urci pe acolo? Nu poți. Nu te las să urci pe lângă. Nu avem gesta, zipline ăsta. De unde luăm oare? Nu știu. Încercăm să sărim? Dar nu poți. Nu te lasă să sari aici pe ăsta. Da, real, nu prea poți. Nu, nu te lasă. Următorul? Stai că căutăm până să vedem cum găsim ăsta. Cum să numește viața așa? Caută. Zipper, Nu știu, zipline, de-asta cu zipline, zipline. zipline, zipline. Hai că acum caut și revenim. Da, pentru zipline trebuie să mergem la ceva cave să localizăm și nu știu momentan cum să găsim cave-uri după GPS. Așa că o să mergem la următorul cave și o să vedem acolo ce găsim. Da. Bun, am ajuns și la următorul cave. Ma. Ce? Lilie, ce m-a speriat acum eu de ei. Să iau și eu ăsta pe aici. Hai să intrăm. Nu știu unde să găsim zipline-ul ăla. Eu ce m-a speriat, domne, du-te dracului. Bă, what the fuck e aici? Opa. M-ai lovit handicapatule. N-am vrut. Am găsit 5mm ammo. Ia. Entertainment New bunker. location discovered. Ok. Na, cute. Am ce fac? Stai să-mi dau un Stai să bă. de ăsta. Un med Eu light. sunt curios cu air tank-ul ăsta ce facem? Oare trebuie să mergem pe sub apă? Păi să- da, cred că trebuie să găsim mască de scuba. Undeva. Avem două, trei am. Ia, ce zici aici? Tactical jacket. Where? Ai găsit tactical jacket? O am pe mine. Aparent. Nu. În fine. Hai să vedem ăștia pică. Stai că am găsit un note. Pavcorp Outbeat Sahara Therapeutics for Remote Island. Ce scrie? Nu mai înțeleg ce scrie. Location of island is still unknown. Lawyers are under strict NDA regarding sale. În fine. Bă, ceva respiră aici. Mhm. Oi, eu ce m-am speriat. Du-te în față. Coaie, mă cac pe mine.
E mață. Yumi. Bă, dai mie, nu mai da, mă! Du-te, nu mă mai vin. Eu mă întorc și fug. Cam o dată. Hai că când apare ceva, am nebunit. Nicolac. Da, mulțumesc. Nu mai... Ești prost, ești un handicapat. Iar te-am lovit. Da. Că ai stătă meu damage în pula mea. Iartă-mă. Stai, să mănânc niște fructe. Niște leguminoase. Nipacii ăștia de-a noștri morți. Dar fain, mă, atunci. Mergi, mă, în pula mea, tăți. Du-te. Da, bine. Îți e morți. Bine, paraul. Pa. Nu mă uit în spate, să știi. Nu mai asta mine, așteaptă-mă că mor. Hai, descurcă-te. Dă-le grenadă, dă-le grenadă. Da, mai am. Hai că Cu dau ai grenadă. grenade. Hai că ținem. Hai încoace. Și tu ai grenade. Da, da, hai. Eu am pus mamele. Ce, mi-e frică mie? Nu, mă. Desfă un flare din ăla să avem lumină sau torțe sau ceva. Da bine, stai că scot un flare. Să scot un flare atunci? Ce vrei tu? Hai Nu că... mă scoate odată să-i văd. Dar cum îl aprind? Așa. Ia l-ai. Ioi! Tu vezi cum să desfac? Mai vine? Mă, da, hai ne batem cu el. Ești prost? Am o dată. Mai put o granadă cu aia, mai ai. Ba da. Hai că, da, îi putem bate pe ăștia, că-s dea micuț. Da, i-am dat 7 în gură. Adică, pe ăsta... Ioi! Hai că mai-s doi. M-o spart, dă-i. M-o Bun. spart. Stai să-mi dau un moment, stai să-mi dau un moment. Dă-ți. Nică s-o buguite la acolo în astea. Uite, mi-a transpirat bine. mâinile. Stai să mi se facă un pic viața. Mai fuge granadă cu aia. Bine. Bă, urât ești, mă, du-te în morții Nu, tăi. stai că dau cu praște în el. Bă, e ca mine! Sunt mort. Cu aia grămară Dau cu asta. praște în el. Dă-te că dau cu praște în el. Ioi! Nu mai dau. Pleacă. Dai, hai că putem bate amândoi. Lasă-mă. Hai, mă, hai! Bine, hai. Mamă, stai că mor. Nu mă misa mie, stai așa, să-mi dau un de viață. Stai că-mi dau și unul de ăsta de viață. Haide, Stai că pa. le mai dau o grenadă. Bag piciorul în ei. E pula mea, mor așa greu căcatul ăsta, stai să-mi fac un gang ăsta să mănânc. Să mi se refacă rapid viața și pie stamina. Aia. Pac. A murit? Bun, nu mai pușcat unul. Da. Mai e unul. Ăla mai a murit? Da, mai e unul mare. Doi îs? Da. Mamă, ce bun era, cred că acum un arc. Ia l-ai. Hai. N-ai arc. Să dau cu arcul în el? Dă, încearcă să dai. Stai. Că n-am arc, băga mea, nu pot să-mi fac oare rapide. Dar n-am bețe. S-o terminat flare-ul ăla. Stai că mai arunc unul. Dacă fut și eu unul, dacă îi dau... Stai că poate pot să fac molly, stai așa că fac o molly. Bă, eu mai dau un flare de ăsta. Echip, dă-te. L-am bătut de pulă. Stai că mai fac unul. A, eu nu l-am aruncat. Stai să aprim oliu. Uite l-ai. Ia l-ai. Hai, gunoiule. Hai cu mine, coace. Hai, eu! Hai. Ce prost, s-a dat în apă. Eu! M-a omorât. Și eu pe el. Stai. Dăm repede respawn. Mulțumesc. Dacă îl dai, îl belesc. Câte topoare ai dat? Vreo 4.
I-am dat 2. Creepy Armor Collected. Ce-am luat? Creepy. Stai că eu trebuie să mănânc Where? ceva repede. Mi-am pus-o pe mână. Ok. Ai de pula mea ce m-a spre doamne. Eu am dat cu moliu acei în apă. Nu m-a dus capul. Te-am văzut. Nu m-am gândit. Nici nu ne-a zis nimica. Hai, continuăm. Cred că o să mai M-am fie gândit. ăștia. Hai că eu iau un flash și îl țip, îmi bag pula. Echip. Mică îl pot tăia. Uite pe cine în fața mea un pic de lumină. Creepy Armor Collected. Nu, las că e bună. Nici acolo jos, lângă viață ne apare cât armură avem, vezi? Cu roz. Bă, Na, zi. față. Hai odată. Bă, eu ce aici. Mama mea, o cruce. Doamne ajută, mama, cruce întoarse. Aud ceva. No, no, Uite pe tavan, să nu fie pe tavan. mă uit. Hai de pula mea ce aici. Hm. Da. Da, și unii am dus într-o mai mare chimă să-mi bag pula, cred că. Bun. Ia. Bă, că chiar, mă, ta. Te-a pălit? Da, m-a pălit un pic. Opa, scuze. Da, nu mi-a lovit. Hai, mă. Bă, nu mai bine iau o torță în mână. Ba da, e. Ai, ce multă viață mi-a luat. 2 bare de alea m-au luat. Hai. Lasă-mi pui în față. Să dau cu toporul dacă e. Încă unul. Stai că ți pun flare. Nu te bate cu el. Te răzău, cred că. E mort. Țipă. Iui! Ba Nu mai e bombe, așa-i? da, mai am Ioi, unul. că vine. Bine. Iui, că vine! O să mor. Plec. Și eu mor. Gata, nu mai bag cu el. Hai, ne mai dăm niște ceva să ne ne batem. Dacă am venit până aici, măcar... A murit. Uai. Îl bați? Încerc. Hai că mi se gata asta și îmi dă respawn. L-am omorât. Hai, repede, Nu. repede. Uf. Oh, câte topori am dat în el. Mai am un singur med. Nu mai am nicio med. Trebuie să iau torța mână înapoi. Doamne, nu mai vreau să mă joc jocul ăsta niciodată. Nici eu. Cum îmi pun creepy armorul ăla pe mine? Nici nu și spar, dați așa. Păi nu pot să-l pelesc, să iau creepy armor de pe el. I-am luat eu. Nu știu dacă poți să iei și tu. Păi da, puteți să luăm amândoi, dar nu știu ce numere, în fine. Am o grenadă. Hai că iau torța. Bine că n-a fost măcar. Dar nu e așa pe grenada, cu aia cum credeam. Da, real. Am găsit furtuna și gata. Dar uite ce urât e ăsta. Hai e pula mea. Oh, e urât-i. Hai. Hai. Mamă, ce mai mare pe aici cave-ul. Hai și aici. Med. Bun, grenadă. Așa grenadă, bun. Grenade, ok. Respiră cineva. Mhm. Bă, și pe ce mai mare Hai. cave-ul. Bă, cu aia, ne am un pâine întoarce, stai un pic. Bun. Hai că pe aici măcar știm că nu mai putem merge. Da, ok, gata. Aici e închis.
Ba nu, ba da. Coborăm în jos, omule. Ce-mi place. Da, oameni morți. Hai în întâmpinare. Bă, mi-e frică, cu aia mă cac pe mine. Tu știi că Și mie, chiar, real mi-e frică. cu aia mă cac, mamă, stii. Eu n-am nimic, e ok. Uf. Hai să spargem astea pe ce, dă tunele. Poate găsim suc sau ceva. De ce să nu te lovesc? Nu mai Te-am pot să, lovit? nu mai pot să nimica, n-ai nimica de băut. Stai să mă uit. Dai că am apă, Ba da, mai am dai, am apă. un energy can din ăsta. Lasă că am apă, nu trebuie. Nu, mi-e foame, eu trebuie să mănânc ceva. Mănânc niște mâncare de pisici, asta e. Da, cu aia îmi trebuie, n-am stamină, gen, nu mai am stamină. Nici eu am jumătate. Și eu tot jumătate am. E pula mea. Vai de pula mea, m-a căcat pe mine, omule, mă joc cu ăsta în viața mea. Na, bun, meream. Hai. Nu mai pot să iau rău, put full. Hai, merem. Ia un flare? Ce zici? Mamă, îți două. Bă, și n-am găsit aici mai bun să zici că, Hai de bă, pula mea. Ce zici? n-am găsit nimic bun să zici că, bă, să merită să vii aici. Da. Să-mi dai mie, mă. De vezi că mai mult deschis de Wire tine. collected. Bani, rău, pe nu mai întrebe. Bă, un pistol dacă Nu, am ai de pula mea, ce topor în cap am vrut să-ți dau ce m-am speriat. Hai. Ia, numai picioare tăiate pe cineva, fain. Măcar am găsit un pistol ceva, știi? Să zici că, bă, să Mhm. merită, da. Hai, Stai pe aici? Pe aici, nu, pe aici întoarcem. Pe aici, Bun, hai. ori pe aici, ori pe aici. Bă, unde vrei? Hai, Nu, Asti. hai pe aici, nu, hai. Hai că îmi dau un sentiment bun cu crucile astea întoarse. E nu. Hai, notiță. Bun, ne învață cum să facem cruci. Mulțumesc mult. Cu 9 becuri. Bă, dar mult să mai lungește cu aia cave-ul ăsta. Pare și jos. Așa. Da. Fain. Mhm. Bă, coaie, până ne pierdem în cave-ul ăsta. Paci nu Hai pot, că ok, paci nu pot paci nu pot urca, ok. Paci, mii de card să-l mai găsim, omule. hai. Ia, trebuie să-i punem GPS tracker de la pe Da. el. Mă, ce să astea, mă? Ăsta e de pe arc. De alea, de unde e dragonii. Așa arată parc. Ia. Ok, ce e asta? Ce e asta, mă? Și am să vezi că arunc, ne fugăresc. Acum atât canibalii. Ce e asta? Nu știu. Hai să... Nu, aici e ceva, da. Hai să intru, să vedem ce îi. Am găsit un... Nimic, nu se știe ce e. Cu ce pot să Nu putem combin? dormi aici. A, e artefact. Nimic. E artefact. Mhm. Am zis că găsim încă 6. Ok. Poate pe astea trebuie să le găsim, mă, ca să scăpăm sau ceva. Cred că da. Nu știu. Bun, Vezi hai că poți să pui hai, aici pat. hai, merg. Că am mai rupt de somn. I-am băut un energizant. Eu nu mai am beațaș. Eu ce fac? Iar să despartem două. Bă, dar am mai rupt de somn cu aici, cred că cred că o să aibă halucinații. Hai. Da, chiar asta cu crucile întoarse chiar mi-a dat un vibe bun. Fost ok? Bine, doamne feri, nu... Nu... Fă mai safe, asta vreau să zic. Bun, hai pe Deci pe aici nu se mai poate, nu? În dreapta, ce știu. Nu. Ok, mai urcă în sus ceva. Pe acolo gen era celălalt drum, cred că. Bun, e gata, hai acasă. Stai, mă. Aici? A, pe aici. Se leagă astea, da, ok. Mhm. Mergem să dormim. Stai.
Și ne mai băgăm într-un cave, ce zici? Stai, mă. Hai, ieșim atunci. Pe aici în jos, nu? Pe aici. Hai să mergem. Mi-ai rupt de somn, băiețaș. Și nu. Câte stamina consumă ăsta. Bă, dar mi-a sfer stamina. Și mie. Îmi bip pe ăla cu roșu de somn. Am urcat, am coborât eu, aveți aș pula. Bă, să mor eu. Dar mă mir că n-am murit, gen. Da, real. Bă, suntem buni, mă. Ioi! Put pe mă. Dar ce pix dau, mă, titătuli, mă, băgam neaș. M-am omorât. Stai să-mi dau un heal de ăla. Mi-am făcut un borul de ăla. Unde-i? Crezi stricat cu aia? Chestia aia cu plante, cu aloe vera. Vă meu, mai avem și în dreapta de explorat. Na, Și se aude ceva tare de aici. dar nu mai am cum, cu aia, nu mai am cu ce, că nu mai am nimica de viață, mai nimica. Mai am un med, uite, hai că mi-l dau ăsta. Dar am avut ceva de la cu aloe vera, heal, borâ, nu știu ce și nu mai l-am, nu știu unde-i. Nu-l văd. Mai am eu dacă vrei de-astea meduri. N-ați pe mână. Cum? Îți apare Hai, întoarce-te. să-mi intri în inventar, gen. Dacă poți să-mi dai de la. Aha, da, uite. Dăm. You are tired. Use a tarp to Eu- build a shelter. Da, am țăpat. Nu putem pune 5, hai să vedem. Deci eu cred că ar fi o idee foarte Eu bună. real n-aș dormi aici. Da. Ba da, putem. No, atunci, hai. Bine, dar dimineața Hai, da. o să fii și thirsty și hungry. Stai să salvăm prima oară aici. Fac. Hai, pune-te. Doamne, să ne trezăm cu ceva urât. Bun. Am un hungry și thirsty. Și nu mă cred cu stamina. Da, dar măcar nu mai ții somn. Ba da. Tămi. Real? Da. What the fuck? N-am nici de mâncare, nici de băut. Hai să ieșim, bă. Stai că-ți dau de mâncare și de băut. De băut nu mai am, de fapt. De mâncare spoda. Da, ceva de Canuri. mâncare. Nu Da. mai e canuri. Nu mai am. Ba, mai am. Nu mă lasă să-ți dau. Las că chiar nu am de băut, nu mai am nimica. Hai, merem, bă, și în stânga. Stai să mănânc. Să-mi fac măcar full mâncarea. Crește măcar ăsta stamina dacă mănânc. Da, îmi crește. Te crește și thirstul, what the fuck. Da. Nu mai am apă. În fine, hai, merem. Unde-i Stai să stânga? mai mănânc și un pic. Aici, hai cu mine. N-am fost. Auzi ce se aude. Muzică. Bă! Oprește-o. Așa. Un laptop? Un papuc? Hai mă, cac pe mine. Da, și eu. Ioi! Futu-ți gura mătii! Dacă le țipă o bombă. Îs bebeluși! Pleacă, băi, de aici! Dacă țipă o bombă. Pute var soarele. Nu văd. Mereți în pula lui soarele. Ioi! Cam ne-aș pula în gura voastră de coptii. Cu ăștia se leagă unul din altul, tu ești prost? Da, coaie! Au Hai. futu-vă în gură să vă fut. Mai putem merge și în dreapta. Nu, dă-le morților treburi.
Ba nu. Ba nu, Doamne ajută, Doamne ajută, Doamne ajută. Hai. Bă! Tu pe măta în gură. Oh. Nu mai pot să iau sticle. Ia! Stun gun! Da, mă! Bun, hai să dau stun, hai încoace. Reloading Ești by prost? press R. Stai să iem. Dar ce încărcător ne trebuie pentru ăsta? Eu am găsit și încărcător. Dar stai, ce ne trebuie? Stun gun. Stun gun ammo, da, am 7. Da, bun. Hai că nu-l țin ăsta, mă, că pot să-l folosesc în caz de urgență. Nu știu cât de bun îi, dar... Bun, s-a blocat aici. Bun, hai, mai avem aici. Ioi! Ce ai, mă? Uite de ce aici, băgam mi-aș pula să-mi bag. Stai așa. Uite-ți, stai. Era ceva aici imens, Cameră coaie. roșie. Ha? Nu! Era ceva imens aici, coaie. Bine, bănuiesc că plecăm, nu? Stai. Că poate apare iară. Să o vezi și tu. Da, te cred. E real, te cred. Era, bă, ceva, bă, tu mă zici că tot ăsta l-a acoperat, tot zidul. E pula mea. Stai mă, pe bă, stai mă, bă, hai înapoi. Ne uităm la el. Poate apare iară. Să o vezi și tu. Coaie, era imens. Hai, plecăm. Hai. Ia, mă, să mai găsim numai ieșirea. Da, asta e problema acum. Hai, dar ne-am speriat să... Îmi bag până m-am speriat de mai căcă pe mine. Stai, să păstrăm ambientul, o secundă. Da. Păi da, știi care e chestia? Că era un zid acolo. Erau geamuri. Și cred că poți să intri acolo. Pe unde Probabil. Nu, pe unde nu știu. N-ar vrea să intru acolo, sincer, acum, că n-avem cu ce să ne batem acolo. Cum nu avem topoare, bă? Ba da. Ne pute la una și gata. Bun, hai că revenim când găsim ieșirea. Bun, am văzut că n-am explorat în partea asta, pare, nu știu cum am ajuns aici, și am găsit un ghiozdan. Ia, așa, mai pus eu. Am găsit un ghiozdan. Rebreather. Că să ne dă apă. Apă, aer. Hai să băm pe apă aici. Eu nu găsesc, mă. N-am găsit ghiozdanul. Nu Aici, l-am. aici era. Da, l-am luat. Uite, la mine l-am. Dar ce, l-am pe spate, nu? Da, așa e și ceva, o chestie în gură, gen. N-are cum. Cum Stai, l-ai? Ba da, cum l-ai pus? ia. Nu mai apare. Nu mai. Vezi? Aici l-am găsit, exact aici. Da, dar cum l-ai pus pe tine? Mi-l apare în inventar și am dat pe el echip. Vezi că poate acolo în dreapta jos de tot. Unde e și air tank-urile. A, da, uite. Ei, ce e Da, poveste? ia vezi un pic. L-am? Da. Stai să pun apă în asta. Cu era un rechin aici. Da, Încă ia la aici. Da, un flare, să vedem. Cât ai? Da, că-i dau futus gura, mătii. Dar nu știu că mai are sub apa flerul. Ba, mă, cât mai are. Ba, nu-i foarte adâncă. Da, noi în ce direcție trebuie să merem? Dacă tot merem. Ia l-ai. Alea pe prietenul nostru. Eu trag cu arcul în el, îmi bag. Omori, vezi dacă poți să-l omori. Ține flare-ul un pic să văd. Hai să vină mai aproape că-i dau o săgeată în cap. O suliță în cap. Stai mă, să vină. Nu te băga, mă, vezi că nu poți să dai din apă cu el, vezi că...
Bă, da, mă, avem Ia, de i-am ăsta, dat, când i-am intri dat, înapoi. i-am dat. I-am dat o suliță în spate. Că pot să-l omor, stai așa. Am sticuri, nu mai am sticuri. Gameaș. Cu aia am intrat în apă, ești prost? Păi, dar omoră-l pe rechin, bă, că i-am dat o suliță în spatele ăsta. Dă-i niște torțe. În niște... Dar nu poți, Nu. sub apă nu poți. Dar ridică-te. Stai un pic, să văd pe aici. Da, cu aia, putem merge, avem unde să mergem. No, atunci hai, bag pune rechin. Mă sui? Și eu și merem. Da, hai. Hai să-mi iau toporul, în caz de să mi scoată repede. Hai, ne băgăm. Pe aici trebuie. Dei. Da. Hai de pula mea. Hai de pula mea. Unde ești cu aia? Bun. În spate. Dar unde vă cât eram? A, ți apare aici, ok. Da, da, da. Ți apare în mijloc. Bă, mă cac pe mine, ești prost? Mhm, și eu. Bă, cât mai merem? Îți dai seama dacă ar trebui să faci chestiile astea în viața reală? Nu ți bă în pulă. Hai. Ce emoții am. Ia mă, apare ceasul apă, suntem gata. Nu cred că o să ne apară sub apă. Dacă ne apără, ne lăsăm să folosim gen... Da. Opa! Unde am ieșit? Am ieșit afară. Mă, ce pula mea! Nu știu ce fost asta. No, drăguț! Bine, da, și cartul nostru. Hai încoace că e acolo. A, uite. Avem GPS pe el, îl văd. Da. A, da, ok, bun, perfect atunci. Oh, doamne, doamne. Bă, cave-ul ăsta a fost ceva rău. Ceva a fost cave-ul ăsta. Ce, vrei să mai intri în el, mă, ești nebun? Nu. Las că mai vine data viitoare. Bine, data viitoare găsim altul, nu mai merg la ăsta. Bun. Hai că revenim, că ajungem Hai. acasă. Haideți că acum ajungem la treaba asta cu albastru de bipăi, nu știm ce îi, o să aflăm. Aici, în dreapta, aici, că. Mamă, ce prost ești. Lasă-l aici. Nu las. E și unde să-l... No, bine. Omule, ascultă-mă că urcă. Unde să urce, mă, că n-are loc să se bage ăsta aici. Bine, mă dai jos, te dai jos să mă împingi. Hai că mă dau. Ba, ha. Am picat pe spate. Hai, Ia, un pic de... ia, să uite canibalul la noi, dar nu pot să te împing aici. Ba, pot ia. Încă un pic, încă un pic. Gata, gata, Bun, lasă, bun, lasă. bravo. Ia canibalul. Copac. Mă mai împingi un pic, așa. Ce ți-are asta pe copaci? Da, hai mă încoace. Da, ce e? De ce ne... Ce e aici? Aha. Aha, aha. Aha. Hai să mai fim. Băi, am fost, mă, de fapt, la asta. Da, mă. Ăsta era, da, ok. Hai Dar de ce bipă? să vedem. Hai, GPS. dormim. Hai să și salvăm. Ce zici? Să și salvez, așa. Hai, nu putem dormi, că nu-i noapte. Ia meș. Nu putem... Ce zici aici, ora? Hai să te Sled, tech, mesh, grappling hook. Avem așa ceva? Deci ăsta e cu capul Zipline meu. rope avem. Hai să facem Da, grappling. mă. Hai să facem grappling cu ăsta, stai așa. E da să printeze? Da. Că poate... Gen... Și cu ăsta o să poți dacă îl printăm. Mhm. Nu mai am reșinul de asta, cred că. Sau? Am eu. Ba, mai am. Ia că ni l-a făcut. Yeah. New crafting recipe. Hai să vedem. Printed grappling hook. Și amu? Zipline rope.
Știi, mă? Stai un pic. Gaslet. GPS case. Dar mai aveam unde ăsta coaie. Ai, Mask. bag pula în el. Mask. Hai face mască. Vrei să-mi facem? Da, dacă mai ai de asta, nu mai am de asta. Da, mai am? Crezi că se merită? Bă, să pare Uite, că am mai pus șmecher. 400 litri. Da, bă, eu zic că nu se merită. Am nici avem cei drept de asta, nu mai am reșină de asta. Dar Asta, aveam da, cu aia zipline rob de asta, păi nu știu ce facem cu el, poate o să întrebească când avem zipline-ul ăla, propriu zis. Da, să indice pur... Baterii, ni. Mai not încă 100 de mililitri de reșină de asta, se respawnează loot-ul, cred că. Adică Poate că. unele chestii. Hai să vedem ce... Da. Camera asta aici, ce pulpuie? Uai, ce lumină e aici, aveați aș. Dar n-avem cheia de asta, aveam, n-ai... Ce pulpe atunci? Nu, ai nici Da. tu. Dar de ce pulpuie atunci? Nu știu. Da, dar... Aici nici n-ai pune să mergi. Nu știu, în fine. Hai că am venit că am acasă. Bă, pe când se mergem acasă și noi am mai găsit un cave. Și am zis că, bă... Hai în el. Dacă tot Hai să facem mergem episodul, să în gătăm ăsta. până la final. Așa că... Stai, mă. Bun, dai. Mai am de la de viață, nu mai am. Stai să-mi dau un... Nu m-am mai întâlnit nimica. Hai că... Ba, picioarele. Deja... Toată ziua am urlat. Mai am rușăm pe final și aia e. Cum nu am fost aici, mă, de ce cred că am fost aici? Ah, nu am fost. Nu, n-am fost. Păi eu trebuie să spargem, am. Ei, La da, început. știu că am spart, da. O grămadă de mâncare. Ok, bine. Sper să nu fie foarte adânc. Opa, era să lovesc. Nici că poți și cu click dreapta o să lovești, numai cu click stânga. Da. Mamă. Credeam că numai să... Credeam că numai să aperi poți. Stai să dau un flare, să vedem un pic situația, cum arată jos. Țăpă, țăpă, țăpă. Până acolo în mijloc dacă poți. Știi că flare-ul atrage canibalii, nu? Mhm. Mamă, da. Și ăsta are multe ramificații. Ia, e ceva mor... Aha! Lasă, Vede. că nu mai dormi. Te-am trezit eu. Ia și belly capul. Mai e unul. Ioi! Mor, mor. Putu-vă în gură să vă astup, hai dați încoace. Vezi că mai e unul aici jos. Păi e cu cât să mă bagi o dată? Bun, bravo. Hai că am belit. N-aveam schimb. Futu-s pe măta! M-a omorât! Stai că-l bat eu. Cred. Da. L-am tăiat. Foaie, pula mea. Dar n-aveam schimb pauciuri gunoaiele. Aaaa, pe ceva am bătut degeaba. Bun. Aici, coboră. Dar pe ce nu putem coborâ? Ne trebuie, cred că rău, de la ceva zipline, nu știu. Ce e acolo? Nimic. Un prieten mort. Apa. This is what we are looking for. Mamă, hai ia și tu foaia asta, uite-le. This is what I'm looking for. Bă, vezi că s-a picat ceva, bă, prietene. Hello. S-a picat ceva, să știi. Auzi? Scoală! Că ți-a picat ceva. Fain. Stai să iau asta dacă mai pot, nu mai pot, gata, full. Fut pe măta! Ce mai spre... Bă, du-te în pula mea.
Nu mai. Nu mai urlu. Cine e muia ăla de acolo? E mort sau viu? Salut, prietene. Aha. Să vedem pe aici frumos, nu e nimic? Eu de pula mea și... Zi. Băga șarnoie pula în... Tu ai văzut? Nu, mă. Numai tu l-ai văzut. N-ai o bombă. Stai că-i dau un flare. Îi dai tu flare? Da, păi deja mai dau. Stai că-i dau bombă. Ce pe un nade? Na. Na, fain. Nu, cam simplu. Bă, vezi că e pe aici ceva. Sticky bombs. Ești prost? No, Doamne ajută. E multe mâini. Bă, hai să ieșim. Să mă data viitoare mai mult. Continuăm pe aici. Vrei tu? Eu așa zic. Eu așa zic. Ca să avem ceva ce și data viitoare, gen. Mă, n-auzi ce zic. Ba da, te aud. Ești prost. Hai că nu cred că mai e tare lung. Păi fac video de 2 ore, băieți, nu se uită nimeni la el. Da. Ia! Mor. Ia ascultă așa muzică. Mai vine unul. Vine, Mai vine. e pula mea, lasă-l. Alargă, fugi, fugi! Bine, vrei să-mi batem și cu el sau ieșim? Mai bine ieșim. Hai ieșim. Suntem data viitoare. Continuăm. Hai că în revenim când ieșim din cave. Hai, pula mea, mă, omule, mă. Hai, mă, omule, mă, ce-a fost, mă? Mă, intens, mă. Ia, real. Aproape E și, ceva aici jos? aproape și mor. Ni sticky bomb. Dar putem face și noi sticky bomb, am cu motherboard-ul ăsta. Da, Oh, poate că da. adică putem face cu aia. Shockstone Hai. Arrow. În fine. Hai ieșim, las. Dă felul de căcatul putem face, am cu motherboard circuit. Vrei să mai filmăm după sau... No, e destul. Da, așa zic și eu. Ioi! Hai să luăm. Hai să luăm cartul. Coi... Ce? Ai noapte fără, ok. E bine că putem dormi. Nista! Am luat. Fain. Bine. Unde e cartul, oare? Uite aici. Băieți-aș pula ta, dar noi cum? Unde-i casa, omule? Da, e aproape de steluța asta, nici știu. Hai să vedem. Pe hartă. Băieți-aș pula că... Da, că și văd. Bă, coaie, noi n-am mai dormit acasă, nouă nu ni s-o mai marcat. Da, așa-i. Hai de pula mea. Putu spămăta. Am o ia și du-te. O găsim noi, că nu e așa de greu de găsit, că dar vezi. Mai trebuie să trecem podul. Unde e podul? Nu vrei să dormim noi un pic aici și mergem pe zi? Nu bine, hai. Dacă pun amul de ăsta.
Nu mă las, ia, aici îl pun. Ia salvează și dă-i Să și salvez. Dar pe ce zi suntem? O suntem în ziua 9. Ți-aș păta și ne la ziua 3. Ia, aici mai e ceva de luptat. Văd că... Sau cred că și am fost, Unde? așa? Da, aici am fost. Ba, nu! Ba, da. What the Fanta? What the fuck ai zis? A cine a spawnat? Elicopterul de rămat aici. Bun, am ajuns și între final acasă. Am murit de 3 ori pe drum. Că, na, erau niște canibali. De ce le-ai zis? Mi-a făcut o picior în plec și m-a omorât. În fine. Hai să și salvăm. Închidem aici ușița. Nu închide, eu îmi pun să fac casa. Nu mai voi să faci nimic, că e destul. Se respawnează lemnele, omule. Dacă salvam, nu cred. Bă, dar de ce nu poți să deschid ușa? Păcat de ele. Care nu poți să deschid ușa? E blocată aia. Păi, Intră pe cealaltă ușă. da, să ai blocată. Ambele. Da. Ești prost? O iau pe sus, aia e. Gata. Gata. Hai să o deblochez. Am o blocată. Cum pula ai blocat ambele uși, mă? Nu știu. În fine, hai să salvez. Bagă și tu cartonul în grădină. Bun băieți, ăsta a fost episodul, dacă v-a plăcut, nu uitați de like și subscribe. Eu am fost Raul, el a fost Paul, noi v-am pupat. Vă Ciao. pup.